Așa că mulțumim și fraților și tuturor celor care s-au implicat în aceasta. Domnul să vă ajute într-adevăr să lăudați în orice vreme. Amin. O să citesc în această dimineață din cartea Eclesiastul, capitolul 10, finalul acestui capitol și apoi începutul capitolului 11. Eclesiastul, capitolul 10, începând cu versetul 16 și mergem până în capitolul 11, până la versetul 6 inclusiv. Eclesiastul, capitolul 10, începând cu versetul 16, așa vorbește Domnul. Vai de tine, țară, al cărei împărat este un copil și ai cărei voievozi benchetuiesc de dimineață. Ferice de tine, țară, al cărei împărat este de neam mare și ai cărei voievozi mănâncă la vremea potrivită, ca să-și întărească puterile, nu ca să se dedea la beție. Când mâinile sunt leneșe, se lasă grinda și când se lenevesc mâinile, plouă în casă. Ospețele se fac pentru petrecere, vinul înveselește viața, iar argintul le dă pe toate. Nu-l blestema pe împărat nici chiar în gând și nu-l blestema pe cel bogat în odaia în care te culci, căci s-ar putea întâmpla ca pasărea cerului să-ți ducă vorba și un sol înaripat să-ți dea pe față vorbele. Aruncă-ți pâinea pe ape și după multă vreme o vei găsi iarăși. Împarte-o în 7 și chiar în 8, căci nu știi ce nenorocire poate da peste pământ. Când se umplu norii de ploaie, o varsă pe pământ. Ori încotro ar cădea copacul, fie spre miază zi, fie spre miază noapte, în locul unde cade, acolo rămâne. Cine se uită după vânt nu va semăna și cine se uită după nori nu va secera. Cum nu știi care este calea vântului, nici cum se fac oasele în pântecele femei însărcinate, tot așa nu cunoști nici lucrarea lui Dumnezeu care le face pe toate. Dimineața seamănă sămânța și până seara nu lăsa mâna să ți se odihnească, fiindcă nu știi ce va izbuti, aceasta sau aceea, sau dacă amândouă sunt deopotrivă de bune. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, temelia cuvântului Tău este adevărul și toate poruncile Tale sunt veșnice. Cuvântul Tău este Cel care dă pe față păcătoșenia noastră și nevoia noastră după Tine. Cuvântul Tău este un foc. De aceea ne rugăm ca prin lucrarea lăuntrică a Duhului Sfânt, focul acesta întâi de toate să lumineze mințile noastre. Vrem să vedem lucrurile așa cum Tu le vezi și pe noi înșine așa cum Tu ne vezi. Dar focul acesta care este cuvântul Tău, vrem nu doar să ne lumineze mintea, vrem să ne încălzească inimile. Pentru că avem nevoie, Doamne, în vremurile pe care le trăim, de încurajarea pe care doar cuvântul Tău poate să ne-o dea. De aceea, fă bine, Doamne, în felul acesta, fiecare inim din locul acesta, înalță-ți pe Hristos în mijlocul nostru și fii proslăvit în mijlocul adunării Tale. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Viața este imprevizibilă. Și lucrul acesta l-a descoperit un om care se ocupa în vremuri trecute de aranjatul în pagină a articolelor și a pozelor de la un ziar. Era vremea în care erau acele publicații locale și în care publicațiile și ziarele apăreau pe print, nu pe online cum este aproape totul astăzi. Și una dintre frământările celui care se ocupa de a aranja în pagină ziarul era să se încadreze cu toate până la termenul limită de seară, în așa fel încât dimineața la prima oră ziarul să poată să fie pus în distribuție. Dar cum se întâmplă atunci când ai câte un termen limită sau linia morții, deadline, cum numesc americanii, ce s-a întâmplat a fost că omul nostru a încurcat tocmai pe prima pagină imaginile care trebuiau puse și cu acele comentarii scurte care trebuiau așezate sub fiecare imagine. Pe prima pagină a acelui ziar local trebuiau să fie 2 poze. Prima imagine era o imagine a consilierilor locali împreună cu primarul, aplecați deasupra unei mese și se frământau cu diferite decizii pentru localitatea lor. În cea de-a doua imagine de pe copertă, de pe prima pagină a ziarului,
trebuia să fie o turmă de oi. Și omul nostru, din grabă, a încurcat imaginile și cu comentariile aferente. În așa fel încât, sub imaginea cu turma de oi, care păștea liniștită, erau trecute numele tuturor consilierilor locali, inclusiv numele primarului. Iar sub imaginea cealaltă, unde erau consilierii locali împreună cu primarul aplecați deasupra mesei, erau trecute următoarele cuvinte. Turma de oi, naive și vulnerabile, se înghesuie una în alta pentru a se proteja de incertitudinile lumii de afară. Dar vedeți, dragii mei, și pentru aleși, și pentru animale, viața este nesigură, nu-i așa? Și pentru animale, și pentru cei care iau decizii. Nu știi ce aduce ziua de mâine. Nu știi cum se vor așeza lucrurile. S-ar putea să stai în locul acesta și mintea ta să fie departe la lucruri care fac inima să se strângă și te întrebi cum vor fi lucrurile? Cum se vor duce lucrurile? Cum se vor așeza lucrurile? Nu este o realitate cumva că trăim într-o lume nesigură și dincolo de promisiunile pe care le avem în Scriptură, ne uităm la viața reală și ne dăm seama că este multă nesiguranță în jurul nostru, care de multe ori ne cuprinde și pe noi? Dragii mei, cartea Eclesiastul descrie viața reală, nu viața ideală. De aceea mulți au probleme să înțeleagă anumite lucruri din această carte. Dar cartea aceasta dă dovadă de mult realism. Și una dintre manifestările vieții reale, la firul ierbii, este această doză însemnată de nesiguranță, de incertitudine, la orice vârstă. Și chiar pasajul care precedă porțiunea pe care am citit-o în această dimineață, este o porțiune care subliniază mereu și mereu că viața este nesigură. Dacă vă uitați pentru o clipă împreună cu mine în porțiunea precedentă, în capitolul 9, în versetul 11, spunea secțiunea precedentă, în 9 cu 11 la final, că toate atârnă de vreme și de împrejurări. Și spune versetul 12 căci omul nu-și cunoaște nici măcar ceasul. Și nu știi cum vor fi împrejurările pentru viața ta. Și această secțiune care precede pasajul nostru se încheie, dacă vă uitați, în 10 cu 14, când este aceeași notă a nesiguranței. Zice în versetul 14, nebunul spune o mulțime de vorbe, măcar că omul nu știe ce se va întâmpla. Și cine va spune ce va fi după el? Și pe urmele acestei note de nesiguranță vine pasajul nostru. De aceea, asupra pasajului nostru planează norul acesta de nesiguranță. Și întrebarea este, la ce suntem chemați în vremuri de nesiguranță? Ei bine, pasajul nostru are ca un fir roșu ideea de hărnicie care străbate pasajul nostru. De aceea, dacă vă veți uita în 10 cu 18, de pildă se vorbește despre mâini leneșe, iar în 11 cu 6 se vorbește despre mâini harnice. Pentru că în vremuri de nesiguranță, Scriptura te îndeamnă în pasajul acesta la a avea mâini harnice, la a nu te lăsa paralizat de pericolele vremurilor. De aceea, dacă ar fi să adun mesajul din această dimineață, așa cum ai aduna o cutie și îi pui o funie în jurul ei care să o ține la oaltă, aș spune în felul următor: dacă vrei să ai mâini harnice, nu te uita la pericolele vremurilor, ci uite-te la providența dumnezeiască. Adică uite-te la faptul că este o mână suverană care conduce istoria lumii și istoria ta și asta te va face și pe tine să lucrezi. Dar dezvoltând această idee în pasajul nostru, vom observa că pasajul nostru poate fi împărțit în două părți care sunt cumva în contrast. Pe de o parte, în ceea ce este porțiunea din capitolul 10, este nesiguranța privitoare la cei înălțați. Pe de altă parte, porțiunea din capitolul 11 este nesiguranța privitoare la cei obișnuiți. În primul caz este vorba despre oameni bogați, despre prinți, despre conducători. Pe de altă parte este vorba despre semănători, agricultori, oameni de zi cu zi.
De aceea, pasajul acesta ne pune înainte cele două realități și cele două categorii. Că este o nesiguranță care este privitoare la cei înălțați și este o nesiguranță care este privitoare la cei obișnuiți. Haideți să le luăm pe rând. Mai întâi, așadar, observăm în pasajul nostru nesiguranța privitoare la cei înălțați. Și aici ne uităm în capitolul 10, de la versetul 16 până la versetul 20, unde se vorbește într-adevăr mult despre împărați, voievozi, termenul original este de prinți, despre oameni care au influență, despre oameni care sunt bogați. Versetul 20 din nou este menționat împăratul, pentru că nu e așa, dragii mei, de multe ori nesiguranța noastră atârnă de conducătorii noștri. În momentul în care ai un conducător, conducătorul acesta poate să-ți sporească siguranța sau nesiguranța. De aceea când sunt alegeri, ne întrebăm, uneori ne dorim o schimbare cu disperare, dar într-un colț al minții noastre este și următoarea întrebare. Dacă schimbarea nu va fi din rău în bine, ci va fi din rău în mai rău. Și dacă am schimbat pe unul cu altul care este mai rău, pentru cei care trăiesc în țări unde este monarhie și unde tronul se moștenește în familie, întrebarea când moare un suveran, când moare o regină sau când moare un rege, este cel care îi urmează la tron. Va fi mai rău sau va fi mai bun decât tatăl său? Va fi mai înțelept decât mama lui sau mai nesăbuit? Pentru că este o nesiguranță care este legată de conducătorii noștri. La fel se întâmplă lucrurile în biserică. Conducătorii care pot să înmulțească siguranța sau pot să genereze nesiguranță. La fel stau lucrurile într-o familie. Conducătorul și capul familiei poate să fie o sursă de siguranță sau o sursă de nesiguranță pentru cei pe care îi conduce și îi slujește. Ce spune textul nostru când ne uităm la nesiguranța privitoare la cei înălțați? Pe de o parte, vă rog să observați că textul punctează că există o dificultate pe care o întâlnește un conducător. Care este această dificultate? Spune în textul nostru, în versetul 16, vai de tine, țara al cărei împărat este un copil și ai cărei voievozi benchetuiesc, știți de când? De când? De dimineață. Ce ar trebui să facă dimineața un conducător? Să muncească, să ia decizii, să fie cu forțe proaspete. Dar aici observi conducători care au înainte următoarea dificultate. Când să muncesc și când să sărbătoresc. Și în asta se vede parțial priceperea și discernământul unui conducător. Pentru că omul care știe să facă deosebirea între vremea când trebuie să muncești și vremea când trebuie să sărbătorești, este un om care dă dovadă de înțelepciune potrivit Scripturii. Acum, sigur, sunt multe alte cerințe pentru ca cineva să fie înțelept. Dar se vede și prin această discernere a lucrurilor. De aceea, te poți uita la persoane care știu că viața aceasta este doar pentru a munci. Și muncesc de dimineață până seara. Și muncesc și duminica. Și muncesc și trag și n-au pic de odihnă și pic de oprire și niciodată nu se opresc să-și ridice privirile spre cer să spună, Doamne, totul vine de la Tine. Sunt oameni care nu sunt înțelepți pentru că au făcut din muncă un idol. În egală măsură, sunt conducători care toată ziua doar benchetuiesc. Pentru ei, viața ideală este un concediu perpetu, care nu se încheie niciodată. Și te mai uiți la câte un YouTuber care arată ce frumoasă este viața lui, că doar merge dintr-o țară în alta, mănâncă de la un restaurant la altul și totul este odihnă și trai bun. Și îi spune, ce frumoasă ar fi o asemenea viață. Dar Biblia ne arată că dificultatea pe care o întâlnește un conducător stă în această înțelepciune, în a stabili când este vremea să muncești și când este vremea să sărbătorești. În cazul unuia dintre conducătorii Suediei, mai precis Carol al XII-lea, care a ajuns la tron pe când era un adolescent, au fost mari frământări din pricina cetățenilor pe care îi conducea acest adolescent ajuns la tron. Era atât de pueril în manifestările lui, încât mergea pe stradă și se distra cu gașca lui și cu anturajul lui de băieți, încât îi lovea pe oameni și îi culca la pământ.
își călărea animalul său, calul său, prin locuința bunicii sale. Lua armele de foc de la curtea regală și trăgea distrugând ferestrele de la palatul regal. Și pentru el nu era nimica serios, era doar cum pot să folosesc toate lucrurile pentru mine. Așa că preoții și conducătorii religioși din capitala Suediei s-au întâlnit la un moment dat pentru că erau exasperați de conducătorul lor care era pueril de-a dreptul. Și s-au hotărât ca în toate bisericile, într-o anumită duminică din Suedia, să se predice din același text. Știți care a fost textul pe care l-au hotărât? Ați ghicit. Este versetul 16. Vai de tine, țara al cărei împărat este un copil și ai care voievozi benchetuiesc de dimineață. Pentru că au fost atât de sătui de un asemenea comportament în care doar îți bați joc de timp și de resurse și de oamenii pe care îi conduci. Pentru că este această dificultate pe care o întâmpină orice conducător. Dar textul vorbește în cazul conducătorilor, care de multe ori generează nesiguranță, și de faptul că este o anumită influență pe care o are un conducător. Și observați, dragii mei, că aici versetul 16, spre deosebire de versetul 17, are un cuvânt care este în opoziție. Cum începe 16 și cum începe 17? Zice versetul 16, chiar primul cuvânt, vai! Vai de tine! Și ce zice versetul 17? Ferice de tine! Pentru că este o influență pe care un conducător o are asupra comunității sale, asupra familiei sale, asupra țării sale. De aceea, dacă ești într-un teritoriu care este condus bine de un conducător bun și cineva aude de unde ești, va spune ferice de tine. Dacă auzi de cineva că este dintr-un teritoriu unde este un conducător slab, vei spune vai de tine. Pentru că există o anumită influență pe care un conducător o are asupra celor pe care îi conduce. De aceea este și imaginea aceasta din versetul 18 cu grinzi care se lasă. Este imaginea unei țări. În momentul în care conducătorul nu este ceea ce trebuie, țara va arăta ca o casă unde se lasă grinzile. Și dacă se lasă grinzile, e bai mare. Că s-ar putea la un moment dat casa aceea cu totul să vină peste tine și să-ți găsești pieirea, pentru că a fost un conducător leneș. De aceea este o influență uriașă pe care o are un conducător. Într-o țară mică pe nume El Salvador, rata infracționalității era uriașă. Era printre cele mai mari din lume. Și la un moment dat, în urmă cu doar câțiva ani, a ajuns la putere un conducător cu o agendă politică foarte, foarte ambițioasă. Omul acela a promis că va reduce drastic rata infracționalității în El Salvador. Așa că în momentul în care Nayib Bukele a ajuns în 2019 la putere, un lucru pe care l-a făcut a fost să construiască niște închisori uriașe. Și în decurs de doar câțiva ani avea să întemnițeze până la 80.000 de cetățeni. Acum, vă puteți imagina ce înseamnă să pui în închisoare 80.000 de oameni? Probabil mai mare decât populația Zalăului. Asta a făcut omul acesta. Știți ce s-a întâmplat în țara lui? Rata infracționalității a scăzut drastic. Pentru că oamenii au înțeles că se iau măsuri dure pentru infracționalitate. Este o anumită influență pe care o are un conducător. În familie, în biserică, într-o companie și, în ultimă instanță, într-o anumită țară. Dar pasajul acesta vis-a-vis de conducători se încheie vorbind și despre faptul că este și o anumită reacție pe care o stârnește un conducător. Și aici, porțiunea aceasta se încheie într-un mod ciudat în versetul 20, după ce s-a vorbit despre cum pot fi conducătorii, și s-ar putea ca unii să fie răi, zice în versetul 20 un lucru interesant. Nu-l blestema pe împărat. Este această reacție care poate să apară la cei care sunt conduși de cineva. Să începi să vociferezi, să începi să contești autoritatea, să ai atitudinea și duhul israeliților din pustie, care erau veșnic nemulțumiți și veșnic cârtitori, deși l-aveau pe Marele Moise, conducător al poporului. Este această atitudine
rea care poate să se nască în inima celor care sunt conduși. Dar observați că textul spune să nu-l blestem pe împărat nici chiar în gând și să nu-l blestem pe cel bogat în odaia în care te culci, că s-ar putea întâmpla ca pasărea cerului să-ți ducă vorba și un sol înaripat să-ți dea pe față vorbele. Și noi avem vorba aceasta că până și pereții au urechi. Și nu știi, spui ceva și dintr-o dată se aude și știe tot zalăul. Și zici, acum că am spus într-un spațiu așa de restrâns. În vremea grecilor se spunea că spionii pe care avea fiecare conducător erau ochii și urechile regelui. Așa că trebuia să ai mare grijă ce spui și unde spui, pentru că vorba se va duce. În urmă cu doar câteva luni de zile, autoritățile chineze au anunțat că au inventat ceea ce i-au numit drona țânțar. Îi spune dronă țânțar pentru că este o dronă de dimensiunile unui țânțar. Și ei spuneau, într-un mod așa triumfalist, că poate să vină în două variante, cu 2 aripi sau cu 4 aripi. Și tu ești în curtea ta și vorbești ceva cu soția și spui, n-audă nici vecinul. Și vine drona țânțar deasupra curții tale și planează și nu strânge doar imagini pe care le transmite și le stochează, ci strânge și vorbe pe care le spui cu o precizie și cu o acuratețe impresionante. Și ceea ce tu ai spus, un sol înaripat la propriu, le va duce mai departe. Pentru că, dragii mei, ar trebui să fim conștienți de acest lucru, că Domnul Iisus Hristos însuși ne-a spus în Luca 12:3, orice ați spus la întuneric va fi auzit, unde? La lumină. Și orice ați gărit la ureche, în odăițe, va fi vestit de pe acoperișuri, cu boxe și amplificare. Pentru că Biblia ne face conștienți de acest adevăr că lucrurile nu rămân ascunse. Mai devreme sau mai târziu lucrurile vor fi date pe față. Și observați că preocuparea aici în text este nu cum să nu se afle ceea ce critica pe care o am eu față de conducător și răzvrătirea mea, ci preocuparea Scripturii este cum să dezrădăcinez orice gând de rebeliune din mintea mea. Pentru că, atenție, versetul 20 spune, nu-l blestema pe împărat nici chiar în gând. Pentru că s-ar putea să nu știe oamenii, dar știe Dumnezeu. Și înaintea lui totul este gol și descoperit. Și de aceea preocuparea nu este cum să fac să nu se știe, să rămână tainic, ci preocuparea este, Doamne, cum aș putea să am o minte curată, o inimă curată, în așa fel încât gândurile mele să te onoreze pe tine și dacă vreodată gândurile mele vor fi date în vileag, să nu fiu cuprins de rușine, ci să rămân cu acea demnitate, așa cum era un verset de la timpul de rugăciune, a poporului care merge cu capul ridicat, care are demnitatea aceasta și care n-are de ce să fie rușine, pentru că știe că viața lui este curată și cercetată înaintea lui Dumnezeu. Dar este această reacție pe care poate să o stârnească un conducător și la care ar trebui să fim atenți. Ei bine, toate acestea compun nesiguranța referitoare la un conducător. Dar întrebarea este, nu o să fiu probabil niciodată consilier local, primar, nu o să fiu în guvern, nu o să fiu parlamentar, dar rămite președinte. Ce are Scriptura de spus despre această nesiguranță referitoare la cei obișnuiți? De aceea, cealaltă porțiune a pasajului nostru, porțiunea din capitolul 11, de la versetul 1 la versetul 6, ne vorbește și lucrurile sunt întoarse spre noi cei obișnuiți. Că este o nesiguranță privitoare la cei care sunt oameni de rând. Și observați din nou că în pasajul nostru, cu precădere, în această porțiune, se repetă de multe ori ideea de nesiguranță. Versetul 2, căci nu știi. Versetul 5, cum nu știi. Versetul 6, fiindcă nu știi ce va izbuti. Și este probabil cel mai mult simțită la firul ierbii această realitate a nesiguranței. Ce are Biblia să ne spună nouă, celor obișnuiți, în contextul acesta? Ei bine, toate îndemnurile care sunt aici, aș putea să le sintetizez în 2 îndemnuri practice pentru noi, în contextul nesiguranței privitoare la cei obișnuiți. Pe de o parte, nu știi mersul lumii, de aceea fii generos. Asta ne spune Scriptura aici. Nu știi mersul lumii, de aceea fii generos.
Și în deschiderea capitolului 11 este această imagine de a-ți arunca pâinea pe ape. Este imaginea generozității. Este imaginea acelei pâini plate din Orient, ca un fel de lipie astăzi, care dacă este pusă pe ape plutește foarte, foarte bine și se duce. Și este imaginea generozității. Ce interesant este că omul care scrie această carte, un om care a ajuns atât de bogat, spune aici, spre finalul cărții sale, că cea mai înțeleaptă raportare la bogățiile pe care le strângi este să le împarți cu alții. Să nu le strângi pentru tine, ci să te întrebi cum aș putea să folosesc în nesiguranța vremurilor toate resursele pe care le am pentru a-i binecuvânta pe alții. Biblia ne spune aici, nu știi ce nenorocire poate să dea peste pământ. E vremea să fii generos, căci nu știi ce nenorocire va da peste pământ sau peste tine. Știi că toată viața o să ai sănătatea pe care o ai astăzi? Știi că toată viața o să ai locul de muncă pe care îl ai astăzi? Știi că toată viața o să-ți permiți lucrurile pe care ți le permiți astăzi? În urmă cu mai mulți ani de zile, într-o duminică seara la noi la Tinăud au venit niște musafiri neanunțați. Și un frate din biserică zice, frate păstor, zice, ce facem, trebuie să luăm la masă? Și am zis, ar fi frumos, dar au venit neanunțați. Și au zis, nicio problemă, rezolvăm. A chemat-o pe soția lui din biserică, era chiar la începutul programului de duminică seara. A chemat-o pe soția lui și a spus, dragă, vreau să te duci acasă și să pregătești mâncare, noi rămânem la biserică, tu te duci, faci mâncare, că după aceea venim cu musafirii să ia masa la noi, să nu-i trimitem flămânzi. Și așa a făcut sora, s-a dus acasă, tot timpul cât noi am fost la închinare, ea a trebuit acasă ca să pregătească masa și când ne-am dus am avut o masă belșugată împreună cu musafirii neanunțați. Au trecut ani și în zilele acestea, fratele despre care vă spuneam a fost internat de urgență la Spitalul Județean din Oradea. Ieri am vorbit cu dânsul, astăzi pe drum încoace am discutat ca familie cu cineva din familie, care ne-a spus chiar în această dimineață, cel drag al nostru n-a mai primit nicio șansă de la medici. Are probleme grave cu inima, are inima slăbită, este programat mâine pentru o intervenție la Cluj, dar medicii nu sunt siguri că va rezista aceste intervenții, ca mai apoi să poată să fie operat pe cor deschis. Medicii nu-i mai dau șanse. Și m-am gândit la această experiență din urmă cu câțiva ani și mi-am dat seama, dragii mei, că este o vreme când putem să fim generoși. Că s-ar putea să vină vremea când să vrem să fim generoși, dar să nu mai putem. Ești sigur pe ziua de mâine? Biblia spune, pentru că nu știi mersul lumii, fii generos. Pentru că, dragii mei, Biblia spune aici că are Dumnezeu modalitatea Lui de a răsplăti. Aruncă-ți pâinea pe ape și după multă vreme o vei găsi iarăși. Cum zicea cineva, i-am dăruit lui Dumnezeu cu lopata. Atât de mult am dat pentru el. Dar știi ce am constatat? Că Dumnezeu are o lopată mai mare să-mi dea înapoi. Că are Dumnezeu modalitățile Lui, dragii mei, de a răsplăti. Și tot în continuare aceste idei, nu știi mersul lumii, de aceea fi generos, cred că sunt și imaginile care urmează aici, în versetul 3 în special, când spune că se umplu norii de ploaie și o varsă pe pământ. Sigur, nu vorbește aici științific, nu este ideea științifică cum că norii ar fi ca un recipient în care se adună apă și după aceea o varsă pe pământ. Dar cumva imaginea aceasta este pusă în termeni simpli pe care și un copil pot să înțeleagă. Adică dacă și norii sunt așa de generoși încât varsă apa peste ogoarele însetate, oare n-ar trebui să faci tu la fel pentru cei din jurul tău? Și apoi apare această, din nou, imaginea care subliniază că nu știi mersul vremii. Zice, ori încotro ar cădea copacul, versetul 3, o imagine tare ciudată, fie spre miază zi, fie spre miază noapte, în locul unde cade, acolo rămâne. În septembrie 1957, unul dintre marii teologi ai lumii evanghelice din Apus, care doar cu câțiva ani în urmă a plecat în veșnicie, spunea, am auzit versetele acestea, unde cade copacul, acolo rămâne.
Și spunea el, m-am văzut eu în imaginea acelui copac care cade la pământ și acolo rămâne. Și mi-am dat seama că este de fapt descrierea vieții mele, că nu sunt sigur pe ziua de mâine. Și că așa cum copacul se prăbușește într-o zi și viața mea se va prăbuși. Și unde cade copacul, acolo rămâne. Și spunea teologul acesta, zice, cred că sunt singurul convertit din toată istoria bisericii care s-a întors la Hristos prin versetul acesta din Eclesiastul 11:3. Că n-am mai auzit pe nimeni să se întoarcă la Domnul prin versetul acesta ciudat. Dar zice, mi-am văzut nesiguranța mea în fața morții și mi-am dat seama că nu sunt sigur pe ziua de mâine. Așa că văzându-mă în imaginea acestui copac, care poate să fie așa de ușor culcat la pământ, eu însumi am capitulat în fața lui Hristos și am spus, Doamne, ia-mă în stăpânirea Ta, transformă viața mea. Și viața mea a fost schimbată tocmai când Dumnezeu m-a confruntat cu nesiguranța propriei mele vieți. Nu știu cum te uiți la viața ta, nu știu cum îți gândești viitorul și ziua de mâine, dar fii conștient că într-o zi, ca orice copac falnic, și tu vei cădea. Pentru că până și la oamenii la care te uiți cu atâta admirație și spui sunt atât de puternici, nimica nu se clatine. Într-o zi o să-i vezi culcați la pământ și unde cade copacul, acolo rămâne. De aceea, dragii mei, este acest îndemn pentru noi cei obișnuiți în nesiguranța vieții, pentru că nu știi mersul lumii. Fii generos, câtă vreme poți. Dar mai este celălalt îndemn care adună pasajul acesta, și anume, nu știi planul Domnului, de aceea fii sârguincios. Fii harnic. Nu știi planul Domnului, de aceea fii sârguincios. Și în finalul pasajului nostru de la versetul 4 la versetul 6 este mereu această încurajare de a fi sârguincioși, de a fi harnici, de a lucra, pentru că nu știm cum stau lucrurile. Acum gândiți-vă cu mine pentru o clipă. Care este tendința omului care se uită la nesiguranța vremurilor? Nu cumva nesiguranța vremurilor îl face să zică, auzi, nu mai fac nimica, nu mă mai apuc de nimica, nu mai fac niciun plan, nu mai pornesc nimic. Pentru că nu știi ce aduce ziua de mâine. Și de multe ori nesiguranța vremurilor ne face să ne închidem și ne paralizează mâinile. Dar textul spune că exact opusul ar trebui să facă copiii lui Dumnezeu. Tocmai pentru că nu știi ce aduce ziua de mâine, începe să lucrezi. De ce? Pentru că dincolo de lucrurile pentru care ești nesigur, există un plan dumnezeiesc de care poți să fii sigur. Există o mână care conduce și care cărmuiește istoria și asta ar trebui să pună și mâna ta în mișcare, să lucrezi câtă vreme încă se poate. Ne aduce aminte aici înțeleptul că sunt oameni care mereu se uită după vânt, care se uită după nori. Și ce se întâmplă cu agricultorii care mereu se uită după vânt și după nori? Nu mai trec la treabă niciodată. Și știți, de multe ori așa suntem și noi copiii lui Dumnezeu, de multe ori îmbrăcăm ideea aceasta și frica aceasta și această indecizie a noastră într-un limbaj duhovnicesc și într-un limbaj al înțelepciunii. Domnul ne cheamă să fim înțelepți, așa că nu trebuie să ne pripim cu lucrurile pentru viața aceasta. Dar Scriptura ne aduce aminte că nu știm ce aduce ziua de mâine și tocmai de aceea trebuie să lucrăm. Și că omul care rămâne veșnic la intenție bună nu va reuși să aibă niciodată o recoltă îmbelșugată. Gândiți-vă, dragii mei, că cineva poate să-și propună să aibă părtășie cu familia, măcar o dată pe săptămână și să spună, uite, vreau să-mi strâng soția, vreau să-mi strâng copiii, vreau să avem un timp de părtășie, măcar o dată pe săptămână. Uite, am auzit că e bună asemenea investiție, cred că ar trebui să facem, nu e suficient ce la biserică, trebuie noi să ne hrănim. Hai să avem un timp de părtășie o dată pe săptămână, de exemplu sâmbătă. Și te apuci în prima sâmbătă. Și îți dai seama că tu ești ocupat cu multe. Soția are de pregătit meniul bogat pentru ziua de duminică. Copiii sunt mărâiți, sunt fără chef, sunt plictisiți, ar prefera să facă altceva. Și spui, nu cred că e vremea bună. Hai să așteptăm sâmbăta viitoare. Dar ghiși ce, sâmbăta viitoare lucrurile nu sunt mai simple. Viața vine cu alte lucruri care te împovărează. Și sâmbăta viitoare spui,
cred că nici sâmbătă asta nu-i momentul potrivit. Hai să ne mai rugăm să așteptăm momentul potrivit. Și se duce o săptămână, și se duc 2, și trec ani, și copiii au plecat de acasă. Și tu ai rămas cu intenția bună ca să ai timp de părtășie cu familia. Și anii s-au dus. Și copiii nu se mai întorc. Și tu ai îmbătrânit. Și ceea ce a fost o intenție bună nu s-a materializat niciodată pentru că ai așteptat mereu vremea potrivită. Apostolul Pavel îi spune la finalul vieții lui Timotei: predică cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp. Ce înseamnă asta? Când este vremea prielnică și când este vremea neprielnică. Predică cuvântul lui Dumnezeu când spui nimeni n-are chef de predicare. Predică cuvântul lui Dumnezeu indiferent de vremuri. Asta este porunca, dragii mei. Nu trebuie să așteptăm mereu vremea potrivită. Trebuie să se alinieze niște împrejurări, trebuie să fie vremea potrivită. Ci lucrează pentru Dumnezeu. Ai doar o viață de trăit. Fii harnic pentru Dumnezeu. De ce? Este aici imaginea din versetul 5. Nu știi care este calea vântului, nu știi cum se fac oasele în pântecele femei însărcinate. Tot așa nu cunoști nici lucrarea lui Dumnezeu care le face pe toate. Că în ultimă instanță, dincolo de ceea ce eu lucrez, este un Dumnezeu care lucrează. De aceea Hristos a spus: Tatăl meu lucrează și eu de asemenea trebuie să lucrez. Și interesant este că această imagine a vântului este preluată de Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, capitolul 3, și în versetul 8 este aceeași imagine a vântului, când Hristos spune: vântul suflă încotro vrea și auzi vuietul, dar nu știi de unde vine, nici încotro merge. La ce aplică Hristos imaginea vântului? Zice în continuare: tot așa este cu oricine este născut din Duhul. Adică nu știi lucrarea suverană a lui Dumnezeu, este o lucrare nevăzută. Nu știi cum lucrează Duhul lui Dumnezeu în inimile oamenilor. O, dragii mei, ce simplu și ce bine ar fi pentru noi tații și pentru noi cei care slujim, să știm cum am putea, dacă am aplica o formulă matematică și ai noștri s-ar întoarce la Domnul. Ce simplu ar fi! Am face pasul 1, pasul 2, pasul 3 și avem rezultatul garantat, dar nu știm, dragii mei. Noi știm un lucru, că noi trebuie să semănăm cuvântul. Și Duhul lui Dumnezeu ia acest cuvânt și îl face roditor în inimile oamenilor. Dar stă în sarcina noastră să ne facem partea. De aceea nu sta să te întrebi: o fi vremea potrivită, nu o fi vremea potrivită. E ca atunci când vrei să-l înveți pe copilul tău la pian și spui: gata, văd că își dorește, am dat banii, am cumpărat un pian. Și nu știi. Poate să renunțe în 2 săptămâni să spună: tata, știi ce, de fapt nu-mi place pianul. Și spui: nu, am dat și banii pe pianul ăsta, și să alege praful de el. Sau poate să ajungă unul dintre cei mai mari pianiști pe care a văzut România. Nu știi. Cumperi un ogor și nu știi. S-ar putea să fie o povară pentru tine și numai să plătești impozit pentru el. Să nu te ajute cu nimic. Sau s-ar putea să se facă autostradă pe acolo și să fii despăgubit cu vârf și îndesat. Nu știi. Ai pe inimă să te ocupi și să investești într-un tânăr și spui: vreau să mă ocup de el. Vreau să-l ajut să-L cunoască pe Hristos. Și te întâlnești cu el săptămânal și investești în el. Și nu știi. S-ar putea să ajungă un misionar în Africa. Sau s-ar putea după un an să întoarcă spatele să spună: nu-mi trebuie nici ce îmi spui, nici ce predică biserica, nici Hristos, mă duc în lume. Nu știi. Dar, dragii mei, există un plan suveran. Există un Dumnezeu care lucrează. Și asta trebuie să ne motiveze și pe noi să lucrăm. Povestea un slujitor care mergea an de an până să înceapă războiul din Ucraina, mergea în această țară să facă evangelizare și să slujească acolo. Și la un moment dat, după ce a mers câțiva ani la rând, într-un an, spune, un tânăr s-a apropiat de noi, de grupul cu care eram veniți din vest, în Ucraina. Și a spus, așa, mai ezitant, zice: nu cred că vă aduceți aminte de mine, așa-i? Și slujitorul spune: nu, cine ești? Și el a spus: în urmă cu 4 ani ați venit în același oraș și ați venit tot aici pe acea stradă și între cei cu care ați discutat am fost și eu. Mi-ați spus despre un mântuitor care a murit pentru păcatele mele și care poate să-mi schimbe viața. Și am luat lucrurile pe care mi le-ați spus, m-am gândit la ele și m-am dus acasă. Au trecut ani și la un moment dat am trecut printr-o experiență atât de dureroasă în viața mea încât
Am simțit că viața nu mai are rost, m-am confundat în alcool, m-am confundat în droguri și mi-am zis că nu mai are rost să mai trăiesc pe pământul acesta, că viața este în zadar. Și când mă gândeam eu la aceste lucruri, mi-am adus aminte de ceea ce mi-a spus dumneavoastră, că este un mântuitor care poate să dea speranță pentru sufletul meu. Și mi-am adus aminte de tot ceea ce mi-ați spus. Și m-am pus și m-am rugat cu seriozitate și am zis, Doamne, dacă Tu existi, dacă poți să schimbi viața mea, îți dau viața mea în întregime. Și spunea tânărul acesta, vreau să vă spun cu toată bucuria că Domnul Iisus Hristos m-a ascultat, că Domnul Iisus Hristos m-a mântuit, că Domnul Iisus Hristos mi-a salvat și viața și sufletul pentru veșnicie. Așa că am venit aici special să vă spun, când am auzit că vine grupul acesta, uneori vă întrebați dacă ceea ce faceți are vreun folos. Vreau să vă spun, continuați, pentru că Dumnezeu vă folosește. Omul acesta, slujitorul acesta, ar fi putut să nu afle decât în veșnicie că ceea ce el a semănat a avut impact. Dragii mei, să fim încurajați. Dincolo de ceea ce noi vedem, este un Dumnezeu care lucrează. Și asta ne motivează și pe noi să lucrăm, că Dumnezeu își trimite Duhul Său cel Sfânt. De aceea, dacă ești descurajat, fii încurajat de planul lui Dumnezeu. Fii încurajat de providența lui Dumnezeu. Dar Scriptura ne aduce aminte că dincolo de ceea ce noi putem să lucrăm, este cineva care a lucrat pentru mântuirea noastră. De aceea, noi suntem rodul muncii sufletului lui Hristos. De aceea, Noul Testament ne aduce aminte că, dincolo de a lucra noi, Hristos a lucrat mântuire pentru noi. Și noi suntem chemați să lucrăm ca răspuns la ceea ce El a lucrat la cruce. De aceea, în 1 Corinteni 15, după ce Apostolul Pavel vorbește despre lucrarea lui Hristos, despre moartea Lui și despre învierea sa glorioasă, spune în 1 Corinteni 15, ultimul verset, de aceea, prea iubiții mei frați, fiți tari, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. În Eclesiastul mereu și mereu se repetă deșertăciune sau zădărnicie. Și în Noul Testament vine și spune nu, ci datorită lucrării lui Hristos de la cruce nu este totul zadarnic. Nu este frustrare, ci este această împlinire, să știm că ceea ce lucrăm noi, ca răspuns la lucrarea lui Hristos de la cruce, nu este în zadar. Și tot ceea ce fac eu pe pământul acesta, fie că îi văd roadele, fie că nu îi văd roadele, Dumnezeu nu va lăsa să fie în zadar, să fie fără impact și fără folos. De aceea, dragii mei, este încurajarea pentru noi astăzi. Suntem în vremuri nesigure, dar vă întreb, nu cumva totdeauna vremurile au fost nesigure? Nu știm ce ne așteaptă mâine, dar vă întreb, nu totdeauna ne-am uitat la viitor așa și ne-am dat seama că nu suntem stăpâni pe ziua de mâine? Dar în mijlocul nesiguranței, dragii mei, care ne împresoară și care ne strânge atât de tare, și la tinerețe și la bătrânețe, să nu uităm, este o providență dumnezeiască. Nu vă uitați la pericolele vremurilor, uitați-vă la providența dumnezeiască. Și asta vă va da și ne va da mâini harnice să lucrăm pentru Domnul. Amin.